Luni 13 septembrie 2021, de la ora 8, preasfințitul părinte Timotei Sătmăreanul, arhiereu vicar al Episcopiei Ortodoxe Române, a Maramureșului și Sătmarului, a săvârșit Sfânta Liturghie la Catedrala Episcopală Sfânta Treime din municipiul Baia Mare, cu ocazia începerii noului an școlar în instituțiile de învățământ preuniversitar. Au fost prezenți elevii seminariști alături de părinților, cadrele didactice, care își desfășoară activitatea la catedră, personalul auxiliar și credincioși. Seminarul nostru teologic din Baia Mare este sub oblăduirea duhovnicească a Sfântului Ierarh Iosif Mărturisitorul din Maramureș și are un număr de 540 de elevi seminariști sub coordonarea duhovnicească a părintelui profesor Marius Nechita și a unui număr de 40 de părinți, profesori și profesori de teologie. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru această lucrare duhovnicească, pentru Sfânta și Dumnezeiască Liturghie, în care i-am pomenit pe toți elevii noștri, nu numai elevii seminariști, ci pe toți elevii din Episcopia Maramureșului și Sătmarului, pe dascălilor, pe părinții lor, care acum sunt la un nou an școlar. Rugăm pe Dumnezeu și pe Maica Domnului să-i binecuvinteze pe toți, să fie bucurie bisericii, patriei și neamului nostru românesc, să-și însușească învățăturile cele bune și folositoare și să fie bucurie părinților care i-au născut și bisericii și neamului nostru românesc. Răspunsurile liturgice au fost date de membrii corului Angelii din cadrul seminarului teologic dirijați de profesorul dr. Andrei Baboșan. La final, în fața Sfântului Altar, a fost oficiată slujba de tedeum cu prilejul începerii noului an școlar, după care profesorii diriginți au mers împreună cu elevii în sălile de clasă pentru a le înmâna orarul și manualele școlare. Emoție regăsită pe chipul părinților care și-au dat elevii spre școală, în general pe chipul elevilor seminariști și în special pe chipul celor 106 boboci care vor începe un nou ciclu de învățământ. După tradiție, începutul de an școlar ne-a găsit și anul acesta în Sfânta Catedrală Episcopală, zi care a început cu Sfânta Liturghie oficiată de către Preasfințitul înconjurat de un sobor de preoți alcătuit din părinții profesori. În cadrul Sfintei Liturghii am dat citire mesajului Preafericitului Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Cu această ocazie dorim tuturor elevilor care încep un nou an școlar multă sănătate, mult succes și un an binecuvântat. Seminarul teologic ortodox Sfântul Iosif Mărturisitorul s-a înființat în contextul noilor condiții de libertate, după decembrie 1989. În ședința din 12 februarie 1990, Sfântul Sinod a aprobat reînființarea Episcopiei Ortodoxe a Maramureșului și Sătmarului. Apoi, imediat după aceasta, vrednicul de pomenire, înalt preasfințitul arhiepiscop Justinian Chira, a avut inițiativa înființării unei școli teologice. La data de 10 mai 1991, Sfântul Sinod a aprobat înființarea Seminarului Teologic Liceal Ortodox din Baia Mare, urmând ca apoi să fie primit autorizația din partea Secretariatului de Stat pentru Culte.